Salutare lume, eu sunt Rare și astăzi filmăm un primul episod din Soccer Stars. Ok, astăzi l-am alături de mine pe Del Conte, sau cum te cheamă bă pe YouTube? Conte Dracula, cu Q sau nu știu cum se scrie, așa, el de acum. Și eu am dat înainte, eu sunt albastru. Ok, eu urmez. Nu că zici așa detaliat. Na, acum iau gol. Ba, piciorul. Nu știu dacă. Da, așa. Bine, boss. N-am lăsat cu căzut. Dă-i Norbi. Oh, fuck! Nu, zar pentru ei. Bă, dar tu dai. What? Ok, hai să... Bă, frate, când se dau și eu mi s-a terminat timpul. Tot trebuie să pun pe pauză, că vin oamenii aici, băga mea și pula. Și încă sunt. Aș aprecia să ieși afară în pula mea. Așa, apreciez. Dă-i, că parcă văd că mai vine cineva. Ok, și Norbi acum dă gol. Dă-i cu ăla. Cât de așa e. Fuck save. Yes! Abonați-vă și la canalul lui de YouTube. Cum te cheamă, bă? Zi-o, dacă. Gamefight. Da, abonați-vă și la GameSprice. Scuze, am dat eu cu tău. Bă, dă-i tu, că tu trebuie să... Ok, și acum are șansa să dea gol. Da, nu. 4. Dă-i Norbi. Da, măcar iau gol. Sau nu? E bine. Yes! Papu. Autogol, pa, piciorul. Ok, și asta a fost tot din primul episod din Soccer Stars. Nu mai am bani să mai joc, dar o să fac bani și promit că o să mai filmăm episoade din Soccer Stars. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Eu am fost Rare și la revedere!